Planeta noastră freamătă de viață într-o varietate uluitoare de forme, de la copacii falnici din pădurile străvechi până la recifele de coral vibrante de sub valuri. Această incredibilă diversitate a vieții este biodiversitatea. Biodiversitatea este structura sistemelor vii ale planetei noastre. Ea cuprinde totul, de la cele mai mici insecte până la cele mai mari balene. Ecosistemele sănătoase sunt cruciale pentru bunăstarea noastră. Ne oferă aer și apă curate și sol fertil. Activitățile umane pun presiune asupra biodiversității. Consecințele pierderii biodiversității ne afectează pe toți. Este imperativ să protejăm biodiversitatea. Împreună putem face o diferență. Nu trebuie să fii om de știință pentru a aduce o contribuție valoroasă la conservarea biodiversității. Cetățenii obișnuiți au un rol crucial de jucat în monitorizarea și protejarea lumii noastre naturale. Știința cetățenească permite indivizilor să devină participanți activi la cercetarea științifică, colectând date valoroase care îi ajută pe oamenii de știință să înțeleagă și să conserve biodiversitatea. Prin observarea, înregistrarea și raportarea despre lumea naturală din jurul lor, cetățenii pot contribui la o bază de cunoștințe în creștere despre sănătatea ecosistemelor noastre. Fie că este vorba de identificarea și înregistrarea speciilor de plante și animale, monitorizarea calității apei sau urmărirea modelelor de migrație ale păsărilor, știința cetățenească oferă o gamă largă de oportunități de implicare. Fiecare observație, oricât de mică, poate face o diferență. Prin unirea forțelor cu oamenii de știință și conservatorii, cetățenii pot ajuta la protejarea biodiversității planetei noastre pentru generațiile viitoare. Împreună putem fi gardienii naturii. România, cu peisajele sale diverse și biodiversitatea bogată, găzduiește exemple inspiratoare de știință cetățenească în acțiune. În întreaga țară, indivizi și comunități aduc contribuții semnificative la conservarea patrimoniului lor natural. Un astfel de exemplu este monitorizarea sturionilor din delta Dunării. Acești pești antici, dintre care unii pot ajunge la dimensiuni enorme, sunt amenințați de pescuitul excesiv și pierderea habitatului. Prin inițiative de știință cetățenească, comunitățile locale sunt implicate activ în monitorizarea populațiilor de sturioni, colectând date despre numărul lor, distribuția și locurile de reproducere. Un alt exemplu inspirator este observarea zăganului, o pasăre răpitoare maestuoasă care a fost cândva în pragul extincției în România. Datorită dedicării observatorilor de păsări și a conservatorilor, specia a avut parte de o revenire remarcabilă. Cetățenii oameni de știință joacă un rol vital în monitorizarea populației de zăgani, urmărind mișcările lor și identificând potențialele amenințări. Aceste povești de succes demonstrează puterea științei cetățenești în România. Prin implicarea comunităților locale în conservarea biodiversității, putem asigura protecția pe termen lung a patrimoniului nostru natural. Tehnologia a revoluționat modul în care interacționăm cu lumea naturală, oferind instrumente puternice pentru cetățenii oameni de știință. Aplicațiile mobile au făcut mai ușoară ca niciodată identificarea speciilor, înregistrarea observațiilor și contribuția la cercetarea biodiversității. O astfel de aplicație este iNaturalist, o platformă globală care conectează pasionații de natură și oamenii de știință. Cu iNaturalist, utilizatorii pot face fotografii plantelor și animalelor pe care le întâlnesc în natură și le pot încărca pe platformă. Aplicația folosește software de recunoaștere a imaginilor pentru a sugera posibile identificări, care sunt apoi verificate de o comunitate de experți. Datele colectate prin iNaturalist oferă informații valoroase despre distribuția speciilor, tendințele populației și starea generală a ecosistemelor. Alte aplicații, cum ar fi eBird, Merlin Bird ID și PlantNet, se adresează unor domenii specifice de interes, cum ar fi observarea păsărilor sau identificarea plantelor. Aceste aplicații oferă o mulțime de informații, inclusiv descrieri ale speciilor, sunete și cântece și hărți de distribuție. Prin valorificarea puterii tehnologiei, cetățenii oameni de știință pot contribui la o rețea globală de cunoștințe și pot face o diferență reală în conservarea biodiversității. Observarea păsărilor pentru conservare.
Observarea păsărilor oferă o oportunitate fantastică de a contribui la știința cetățenească. Păsările sunt indicatori ai sănătății mediului. Recensămintele oferă date esențiale pentru eforturile de conservare. Raportarea observațiilor către platforme online ajută la crearea unei hărți în timp real. Luați-vă binoclul și lăsați-vă hobby-ul să zboare pentru conservare. Secțiunea 6. Restaurarea echilibrului naturii, inițiative de restaurare a habitatelor. Pierderea habitatului este o amenințare majoră la adresa biodiversității, deoarece activitățile umane continuă să invadeze zonele naturale. Cu toate acestea, există speranță. Inițiativele de restaurare a habitatelor, adesea conduse de voluntari pasionați, lucrează neobosit pentru a restaura ecosistemele degradate și a readuce biodiversitatea. De la plantarea copacilor și restaurarea zonelor umede până la eliminarea speciilor invazive și crearea de coridoare pentru animale sălbatice, aceste inițiative joacă un rol vital în inversarea pierderii habitatului și crearea unor ecosisteme mai sănătoase. Prin voluntariatul la organizațiile locale de conservare sau participarea la evenimente comunitare de plantare, cetățenii pot face o diferență tangibilă în restabilirea echilibrului naturii. Restaurarea habitatului nu numai că aduce beneficii biodiversității, ci și oferă numeroase avantaje comunităților umane, cum ar fi îmbunătățirea calității apei, creșterea sechestrării carbonului și sporirea oportunităților de recreere. Este o situație câștigătoare atât pentru natură, cât și pentru oameni. Secțiunea 7. Fiecare acțiune contează. Contribuția ta la o planetă înfloritoare. Protejarea biodiversității nu este doar responsabilitatea guvernelor și a oamenilor de știință. Este un efort colectiv care necesită participarea fiecărui individ. Fiecare acțiune, oricât de mică, poate face o diferență. Prin luarea de decizii conștiente în viața noastră de zi cu zi, putem reduce impactul nostru asupra mediului și putem contribui la un viitor mai sustenabil. Acțiuni simple, cum ar fi reducerea consumului de materiale plastice de unică folosință, utilizarea transportului public sau a bicicletei în loc de mașină și alegerea produselor sustenabile pot avea un impact semnificativ asupra mediului. Prin susținerea piețelor locale de produse agricole, putem promova agricultura sustenabilă și reduce amprenta de carbon a alimentelor noastre. Educarea noastră cu privire la importanța biodiversității și răspândirea gradului de conștientizare în rândul prietenilor și familiei noastre pot de asemenea face o diferență. Prin împărtășirea cunoștințelor noastre și inspirarea altora să acționeze, putem crea un efect de undă al schimbării pozitive. Secțiunea 8. Patrimoniul natural al României, o comoară care merită protejată. România este binecuvântată cu un patrimoniu natural extraordinar, de la munții Carpați maestuoși până la vasta delta a Dunării. Aceste ecosisteme găzduiesc o diversitate remarcabilă de plante și animale, multe dintre ele nefiind găsite nicăieri altundeva pe pământ. Munții Carpați, adesea denumiți coloana vertebrală a Europei, sunt un punct fierbinte al biodiversității, adăpostind carnivore mari, cum ar fi urșii bruni, lupii și râșii, precum și o gamă bogată de păsări. Delta Dunării, cea mai mare zonă umedă din Europa și un sit al patrimoniului mondial UNESCO, este un paradis pentru păsările migratoare, pești și alte viețuitoare acvatice. Protejarea acestor comori naturale nu este crucială doar pentru conservarea biodiversității, ci și pentru bunăstarea generațiilor prezente și viitoare de români. Aceste ecosisteme oferă servicii esențiale, cum ar fi apa curată, reglarea climei și oportunități de recreere. Secțiunea 9. Un apel la acțiune. Alătură-te mișcării pentru biodiversitate. A sosit momentul să acționăm. Biodiversitatea se confruntă cu amenințări fără precedent și toți avem un rol de jucat în conservarea ei. Fie că este vorba de știință cetățenească, restaurarea habitatului sau luarea de decizii sustenabile în viața noastră de zi cu zi, fiecare acțiune contează. Biodiversitatea are nevoie de tine. Fiecare observație și fiecare acțiune contează. Alătură-te mișcării crescânde de indivizi și comunități dedicate protejării biodiversității planetei noastre. Împreună putem face o diferență. Să fim generația care schimbă cursul pierderii biodiversității și creează un viitor mai sustenabil pentru toți.
Viitorul planetei noastre depinde de asta.